Trebuie să fie atât de ciudat să fie o celebritate. Publicul primește o imagine specifică a unei persoane celebre imprimată în mintea lor și atunci când schimbă ceva, poate fi un șoc total pentru lume. Există multe motive pentru care o celebritate devine de nerecunoscut. Uneori e vorba de operații estetice, operații de nas, injecții de buze, lifting facial și chiar implanturi de maxilar sau reduceri de bărbie, cum a fost cazul lui Michael Jackson. Alte vedete au slăbit atât de mult încât asta le schimbă drastic fața și corpul. Mai sunt și cei ca Billie Eilish, care își reînnoiesc complet look-ul pentru o transformare legendară a stilului. Și apoi, desigur, sunt cei care pur și simplu se întâmplă să arate complet diferit după îmbătrânirea, cu un deceniu sau mai mult, după cum vom vedea și în acest clip. Oricare ar fi motivul, e fascinant să comparăm cum arată celebritățile în amintirile noastre de cum arată în viața reală în prezent. Astfel, iată o listă de celebrități care sunt de nerecunoscut azi. Nick Jonas. Frații Jonas au fost o trupă pop-rock formată din trei frați, Kevin, Joe și Nick. Au ajuns la o popularitate imensă la mijlocul anilor 2000 și au reușit să vândă discuri într-un ritm foarte rapid. Au fost chiar nominalizați pentru cel mai bun artist la cea de-a 51-a ediție a premiilor Grammy și au câștigat premiul Breakthrough Artist la AMA. Dacă acest lucru nu ar fi de ajuns, și-au lansat și propria emisiune pe Disney Channel. S-au despărțit de câțiva ani în acest moment și dintre toți, Nick e cel care a obținut cel mai mare succes solo de departe. Nu mai e tânărul care a fost cândva, iar schimbarea imaginii lui e o parte majoră a celui mai recent capitol al carierei lui Nick. Acesta și-a tuns părul mare pentru care era cunoscut cândva și acea schimbare i-a permis să arate mult mai matur. Nu înseamnă că o tunsoare a fost singura schimbare majoră pe care a făcut-o aspectului său, deoarece se pare că acesta s-a antrenat foarte mult și la sală în ciuda unui program foarte încărcat. Acest lucru e ușor de observat după fizicul său. Macaulay Culkin. Nu e mort. După ce a jucat în singura casă în 1990, Macaulay Culkin a devenit fără îndoială cea mai faimoasă vedetă pentru copii, jucând în orice, de la Singura Casă 2 și My Girl, la rolul de copil ultra-bogat în Richie Rich, Culkin era peste tot. A jucat chiar și rolul unui copil rău și violent în The Good Son. În plus, a fost și în videoclipul lui Michael Jackson pentru melodia Black or White, după care cei doi au devenit prieteni apropiați, iar Culkin a devenit nașul copiilor lui Jackson. Apoi a cam dispărut, reapărând pentru scurt timp la începutul anilor 2000 cu un rol într-un film. Din 2005 până în 2010 a ieșit iarăși în lumina reflectoarelor și începând din 2013 a pus accent pe trupa sa, The Pizza Underground. S-ar putea să fie auzit și zvonurile despre droguri sau să fi vizionat scurtmetrajul pe care l-a făcut în 2015 în care l-a interpretat pe Kevin McAllister, un adult care suferă de trauma de a fi lăsat singur acasă. Ulterior, Culkin a semnat pentru a juca în Changeland al lui Seth Green, dar în prezent el e de nerecunoscut față de rolul pe care l-a jucat în binecunoscutul film Singur acasă. Daniel Radcliffe. Starul Harry Potter, Daniel Radcliffe, s-a asigurat că a lui cariera ulterioară a fost cât se poate de sinuoasă și ciudată, jucând în comedii romantice precum What If și ciudățenii funky precum Horns. Poate cel mai ciudat rol din CV-ul tânărului britanic este totuși cel al unui cadavru flatulent care e călărit ca un jet ski de Paul Dano în filmul Swiss Army Man. Radcliffe a jucat și în emisiunea TV Miracle Workers. Într-un interviu, el a recunoscut că majoritatea oamenilor se așteaptă ca el să aibă un soi de atitudine superioară din cauza faimei sale legată de Harry Potter. Oamenii îmi spun că m-am așteptat atât de mult să fii nenorocit din cauza faimei, a spus el în glumă într-un fel. E grozav pentru că aproape toți cei pe care i-am întâlnit în ultimii 10 ani s-au așteptat să fac ceva urât sau arogant. Dar e ușor să depășești asta. Acum, Radcliffe nu mai seamănă foarte mult cu imaginea actorului pe care l-a jucat în Harry Potter. Zendaya. În zilele noastre, artista cunoscută pur și simplu ca Zendaya a crescut, dar tânăra domnișoară, Coleman, după numele său real, și-a început de fapt cariera ca dansatoare alături de Bella Thorne în Shake It Up, serialul de succes Disney pentru care a fost distribuită la 13 ani. Mai târziu, Zendaya a devenit unul dintre cei mai tineri producători Disney când și-a folosit poziția pentru a produce și a juca în Casey Undercover, o emisiune populară despre o familie de agenți secreți. Ea a mai jucat ulterior în filme precum The Greatest Showman și Spider-Man Homecoming sau în serialul HBO Euphoria. Cu toate acestea, Zendaya poate fi cunoscută cel mai bine ca activistă. Cântăreața și actrița a criticat în mod memorabil o revistă pentru photoshoparea unei imagini a sa care a făcut-o să pară mai slabă. Pe măsură ce platformele mele sociale au crescut, mi-am dat seama că vocea mea e mult mai importantă decât credeam inițial. Cred că dacă fiecare tânăr ar înțelege puterea vocii lor, lucrurile ar fi mult diferite.
a spus ea într-un interviu. Zendaya este în prezent un adult care nu mai seamănă foarte mult cu copilul care era când juca în filmele Disney. Cole Sprouse. O întreagă generație s-a îndrăgostit de personajul Jughead al lui Cole Sprouse din serialul Riverdale, dar el va fi întotdeauna cunoscut mai bine drept Cody din The Suite Life de la Disney Channel, fiul lui Ross, Ben, din serialul Friends sau chiar copilul adoptat al lui Adam Sandler, Julian din Big Daddy. Nu regret nimic din cariera mea mai tânără, în principal pentru că eram copil și nu aveam prea multă putere, dar și pentru că mi-a oferit privilegiul de a fi acolo unde sunt acum, a declarat Sprouse într-un interviu. Deși acum este un sex simbol autentic datorită lui Riverdale, acesta insistă că a trecut printr-o etapă incomodă la facultate, timp în care a renunțat la showbiz și s-a specializat în arheologie. Aveam părul lung și o mustață mare și nu arătam prea bine, a dezvăluit el. Acum nu mai este blond ca în copilărie, ci brunet și deși multă lume îl cunoaște după imaginea din prezent, imaginea cu el copil trezește probabil multe amintiri unora. Leonardo DiCaprio. Cu atât de multe filme de succes mai târziu, e ușor să uiți că DiCaprio a izbucnit ca un copil vedet în începutul anilor 90. Primele sale roluri importante au inclus guest starul în The New Lassie, Santa Barbara și Rosen. Tânărul actor a avut un rol principal în filmul Parenthood și s-a alăturat celui de-al 7-lea sezon din Growing Pains, înainte de a fi selectat să joace alături de Robert De Niro în This Boy's Life. Cele mai notabile succese ale sale din anii 90 au fost rolurile din What's Eating Gilbert Grape și rolul din Titanic, ultimele două făcute după împlinirea vârstei de 18 ani. De atunci, DiCaprio a primit nominalizări la Oscar pentru cel mai bun actor pentru The Aviator, Blood Diamond, The Wolf of Wall Street, Revenant, singura sa victorie de până acum, și Once Upon a Time in Hollywood. Filmele sale au încasat aproximativ 7,2 miliarde de dolari în întreaga lume. În afară de filme, DiCaprio e un activist important pentru mediu. A creat fundația Leonardo DiCaprio, care urmărește să răspândească conștientizarea provocărilor de mediu, în special a schimbărilor climatice. El a continuat această luptă de multe ori, mai ales în timpul discursului său de acceptare la premiile Academiei din 2016, când a numit schimbările climatice cea mai urgentă amenințare cu care se confruntă întreaga noastră specie. Acesta și-a schimbat foarte mult înfățișarea de la rolul său jucat în Titanic până în prezent, fiind aproape de nerecunoscut pentru cei care nu i-au urmărit filmele din ultimele două decenii. Spice Girls. Fetele de la Spice Girls au fost un fenomen revoluționar în muzica pop a anilor 90 și de la începutul anilor 2000. Fiecare dintre membrele trupei au atras tipuri diferite de fani. După câteva neînțelegeri, grupul s-a dizolvat în 2001. În 2007, ele s-au întors pe scenă, iar relațiile au revenit la normal între ele. Toate au trecut de 40 de ani astăzi, dar continuă să cânte, cu o excepție notabilă, Victoria, care preferă să stea departe și să-și continue cariera de designer de modă. Înfățișarea acestora s-a schimbat major odată cu bătrânețea, însă acum fiind aproape de nerecunoscut. Miley Cyrus a devenit o vedetă globală și un idol al adolescenților când a început să o interpreteze pe Hannah Montana în serialul Disney Channel în 2006. Serialul a durat 4 sezoane și s-a încheiat în 2011. A interpretat și personajul în filmul din 2009, Hannah Montana The Movie. A lansat mai multe albume de la Hannah Montana, inclusiv Plastic Hearts, Bangers și multe altele. Unele din melodiile ei de succes includ The Climb, Party in the USA, Can't Be Tamed și Rocking Ball. Ea a jucat în filmul lui Nicholas Sparks din 2010, The Last Song. Acolo l-a cunoscut pe Liam, cu care a avut o relație complicată ulterior. Miley a fost și jurat la show-ul TV The Voice timp de 2 sezoane. A revenit la actorie într-un episod din 2019 din Black Mirror, iar în prezent, Miley Cyrus nu mai seamănă prea mult cu personajul pe care l-a jucat în Hannah Montana, având în vedere că a dorit să-și schimbe lucrul odată ce a atins maturitatea. Și Billy Ray Cyrus, în vârstă de 59 de ani, care a jucat rolul tatălui lui Miley Stewart, Robbie Ray, în Hannah Montana, s-a schimbat foarte mult de la momentul când serialul a apărut. După ce Hannah Montana s-a încheiat în 2011, Billy Ray a continuat să lanseze muzică. A lansat 5 albume de studio din 2011, a fost prezent și în melodia din 2019 a lui Lil Nas X, Old Town Road. În ianuarie 2021, remixul Old Town Road a doborât recordul pentru cele mai multe certificări pe care le-a primit vreodată o melodie după cea de-a 14-a certificare de platină. Dar nici Billy Ray nu mai arată chiar ca acum 10 ani. Așadar, există multe vedete pe care le cunoaștem din tinerețe sau copilărie care s-au schimbat foarte mult în prezent. Desigur, unele dintre aceste vedete însă încă activează în showbiz și sunt cunoscute, însă altele, precum Culkin,
au renunțat la lumina reflectoarelor. Oricum ar fi, toate vedetele prezentate astăzi au trecut prin schimbări majore, care cu siguranță ne schimbă percepția inițială pe care o aveam asupra lor. Acesta a fost episodul nostru. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să vă abonați la Ce s-ar întâmpla dacă pentru mai multe videoclipuri interesante. O zi superbă vă doresc!